regăsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod vom face iarăși un box opening. Deci sper să vă placă box opening-urile. Da, acesta este contul meu, mi-am făcut unul nou. Că pe cel mare n-aveam ce box opening să fac. Deci da, sper să vă placă. Acum să vedem dacă ne pică ceva. Mi-am pus numele sus de jopii, cred că am șanse mai mari. Stai să vedem mai întâi șansele. Ce șanse am? Uite un megabox direct aici. 6-1 așa. Bă, sunt măricele. Acum să sperăm că pică. Deci hai să începem cu asta. Nimic. Big box. 110 nu pică. Da, să dăm și noi mai încet. 10 gemuri, nice. 98 nu. Din asta nici măcar n-am pretenții. 97 nu pică nimic. 50 de coin. 62 nu. În brawl box nimic. Și să sperăm cu 6. 6, 6, 6. Bine mă, 6 iteme. Oh my god, e Poco. Na, nici nu e mirare, am pus și sarcastic. Punctele le punem pe Poco, că el e noul brawler. 55, se poate, nu se poate. Acum deschidem iar un big box. 68, nu e. 20 de gemuri. Așa, 47 se poate. Rico, nice! Așa. 50 de coin. Și să sperăm iarăși cu 6. Iarăși 6, bă! Nu știu ce are megabox-urile astea cu mine, dar am noroc. Mereu 6. Bine, nu chiar, pe contul mare nu prea am avut 6, dar uite că pe ăsta am. El primul. E decent. Din asta nu pică nimic. 45 se poate? Nu se poate. 10 gemuri. 51 nu e. Nimic. 46 se poate? Nu se poate. Bă, totuși avem 40 de gemuri. Stai că cumpărăm și noi skin-ul acesta pe Jessie. Păi na, ești șmecher. Am dat obtained. Hai să dăm și upgrade-uri. Hai să facem upgrade-urile necesare. Și hai să dăm și noi un match cu un nou skin pe Jessie. Să vedem cum e. Eu știu cum e, dar hai să mai vedem cum e. Așa, hai să jucăm. Deci așa, că ne băgăm la un solo. Să vedem cum e skin-ul acesta. Mamă, cum se aude. Am două conturi cu... Da. Cu două skin-uri de... Aoleu, cum am făcut să... Lasă. Verificăm bușcheții, că toate e bun. Hai să avem Onica. Cumva am văzut că lasă vreo durere? Lasă dure. Bine ai skin-ul la început. Altă Jessie. Bă, e nice skin-ul. E nice. Very nice skin-ul acesta. Kill points așa. Bă, hai să mai dăm un match cu Rico și cred că ăsta e episodul. Nu vreau să fac cam lung, e 4. Lasă că mai jucăm și cu ăștia alții.
ca să fie episodul mai lung. Aolo. Că e bun și Rico dacă e. Mai dăm un meci, nu e nicio problemă. Mai dăm un meci. Totuși eu mă așteptam la Penny sau Carl sau Daryl, dar nu la Rico. Asta e super. Cea mai nașpa superară Rico, dar e și bună. Nu e chiar atât de nașpa, dar numai că e nașpa pentru unii, pentru alții nu chiar, dar pentru cei care sunt obișnuiți cu Rico. Da, oricum, dacă era că ceva win-uri cu ăla, făceam, dar n-am costuri de-astea. Așa, hai că facem pe cine ne-a picat. Ne-a picat Rico. Asta. Că jucăm și cu el primul meci. Câteva câte am făcut, mă? Cred că 4 kill-uri am făcut. 4 kill-uri am făcut. Nu e nimeni. Aparent, să vedem, e în bușchetele ăsta. Nu e nici în asta. Dar în asta, nici în asta. A, uite-l, vine în față. Salut și papa, la revedere! Așa. Văd că avem un quest. Așa, hai să jucăm și cu Poco. Dacă tot l-am luat. Eu acum mi-am făcut 3 conturi secundare. Ăsta, ăla și cu... Da, nu, ăsta cred că o să fie doar așa când țin box opening-uri. Și na. O omor pe careva. Chiar dacă eu n-am omorât pe cineva. Da, mai dăm de meci și așa. Nice. Hai bă, nu vrei să vii? Asta e AFK, nu văd. Eu vreau să-mi iau damage acum. Și asta nici măcar nu-mi dă. Așa mulțam, chiar dacă nu trebuia să mi-o dau. Cred că acum trebuia să mi-o dau. Hai mă. Hai mă. Hai mă. E Johnule. Hai. Bine John, bine. Nice. Avem 250. Așa, bă, hai să mai jucăm un match. Skin-ul pe Jessica e prea frumos, na. N-am ce să zic despre el. Deci, n-am ce să zic.
Yes, win. La câte minute? 10 minute. Bă, mai dăm un mes și închidem episodul. Mamă, cum șed. Uite că avem și noi în zile puncte, le punem ăsta că nu pe Jessie. Sau, bă, haide pe Jessie. Haide că le punem pe Jessie. Tureta la acțiune! Vreau să mai pun o turetă. Dar, na! Mai bine să-și făceam un tire. Ce era 50 de puncte. N-are rost. Deci cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonașul de like, iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!